11 facultate, adică nu am nicio îndoială. Câți dintre voi ați mers la o petrecere sau la un majorat neinvitați? Asta înseamnă să te duci pe coadă. Și am făcut o melodie pentru mine și pentru oamenii care merg la majorate pe coadă. Asta e mai ușor. Majorate! Azi am auzit că are unul majorat. Eu nu-l cunosc, dar un prieten m-a chemat. Eu nu-l cunosc, dar un prieten m-a chemat. Zis să vin cu el că știe foarte bine. Cât de bine? Și mi-am sunat mai mulți prieteni să vină cu mine. Și azi mers pe coadă, pe coadă, pe coadă, pe coadă. Îmbătăm și dansăm și apoi vomităm pe verandă. Pe coadă, pe coadă, pe coadă, pe coadă. Toți îmbrăcați elegant, parcă-am fi mai mulți ori la paradă. Când mergem la majorate, ne distrăm și bem de toate. Ne îmbrăcăm, ne afumăm și scandalul căutăm. Dar picatul ne doare, picatul ne doare. Și tot e mult prea tare, și tot e mult prea tare. Încercăm să agățăm, Mister Juve! Trebuie să ne descurcăm, câteva se combinăm. Dar picatul ne doare, picatul ne doare. Și tot e mult prea tare, și tot e mult prea tare. La majorat e bine și nu te poți ține. Pe până uiți de tine, distracția te ține. Super majorat, super majorat. Când ești de invitat, când ești de invitat. La majorat e bine și nu te poți ține. Pe până uiți de tine, distracția te ține. Super majorat, super majorat. Când ești de invitat, când ești de invitat. Și voi! Nu contează dacă e sau nu ești invitat. Cu un la mulți ani zis mai pe fugă ai scăpat. Cu un la mulți ani zis mai pe fugă ai scăpat. Cel mai important e să-ți fie bine. Cel mai bine, foarte bine. Și ce dacă vorbește toată lumea despre tine? Că te-ai dus cum? Pe coadă, pe coadă, pe coadă, pe coadă. Ne îmbătăm și dansăm și apoi facem chestii pe verandă. Da. Pe coadă, pe coadă, pe coadă, pe coadă. Toți îmbrăcați elegant, parcă-am fi mai mulți ori la paradă. Și când mergem la majorate, ne îmbătăm și bem de toate. Ne distrăm, ne afumăm și scandal ne căutăm. Dar picatul ne doare, picatul ne doare. Și tot e mult prea tare, tot e mult prea tare. Încercăm să agățăm și în vorba ne băgăm. Trebuie să ne descurcăm, câteva se combinăm. Dar picatul ne doare, picatul ne doare. și tot e mult prea tare, și tot e mult prea tare. La majorat e bine și nu te poți ține. Păi până uiți de tine, distracția te ține. Super majorat, super majorat. Când ești neinvitat, când ești neinvitat. La majorat e bine și nu te poți ține. Păi până uiți de tine, distracția te ține. Super majorat, super majorat. Când ești neinvitat și super, super. Ne simțim extraordinar. Serios, și vă mulțumim că voi ne faceți să ne simțim așa. Și câți dintre voi se joacă sau s-a jucat? Știți de fapt care e avantajul nostru, generația, să spun, de la 89, poate chiar mai jos, în sus, până în prezent, scuzele mele. Până în prezent, avantajul nostru e că cel puțin unul dintre noi, că e părintele nostru sau noi, s-a jucat cel puțin o dată pe ceva. Că a fost pe telefon, că a fost pe calculator, că a fost Tetris, că orice am... Tetris. Sau cum se numește ăla? Jocul ăla de, știți voi, de trebuia să pui pătrățelele și dungile și alea. Cum? E bine. De ăla juca. Păi ăla e cel mai tare. Ăla poți să joci și în rețea ce. Și... bine,
În ultima perioadă, odată cu evoluția tehnologiei, oamenii, în special generația mai tânără decât mine, mă simt bătrân spunând asta? Bă, ce bătrân ești. Au luat-o puțin razna și au dat în extrema cealaltă. Adică și-au lăsat viața socială, reală, și au intrat numai în jocuri, Facebook și tâmpenii. Și noi am făcut o melodie pentru copiii care se joacă non-stop. Mă joc non-stop. Azi cred că o să moară prietenii. Mi-a luat tata tabletă să nu mai fac prostii. Xbox, PlayStation și alte jucării. Toată ziua stau în casă, îmi plac jocurile. Stau pe Facebook să moară șmecherii. Joc tot anul stop, nu îmi scriu nici lepserii. Și zic, mami, hai lasă figurile, nu vin la masă acum că trebuie să crezi nivelile. Sincer, nu-mi plac alcoalele, ies din casă rar, că trebuie să cresc itemele. Și ce, n-am timp de prietenii, cam pe Facebook free request-uri 2000. Vai ce place, să stea la pe zi, să doarmă și să se joace. Prea multe ne face, dar atunci când se joacă e bine că tace. Și mă joc non-stop, stau numai în casă și mă joc non-stop. Și mă joc non-stop, stau numai în casă și mă joc non-stop. Nu am viață, n-am familie și mă joc non-stop. Nu ies din casă, n-am prieteni, că mă joc non-stop. Nu-mi văd nimic și nu dorm noaptea, mă joc non-stop. Asta e level 1, level 2, gata, în joc, go! Da. Mamaia? Alo, Mamaia? Da, mamaia? Da, mama. Vrei să mă judeci ce faci? Cine ești tu, bre, la muncă mă faci? Nu pot să vin la țară deloc, acolo nu e net, ce naiba mă crezi dobitoc? La oraș și bine, să stai toată ziua să bași colantine. Dar nu se mai poate. Unde ești Cinciu, ce l-ai promis tati? Sunt un lene și un pierd de vară. Abia aștept să apară Game of Thrones să primăvară. Dar până atunci mă la joc și iar e seară. Și nu înțeleg de ce-ți trebuie viață socială. Îi bine, bag fast food în mini, dau muzica la masă și disper vecinii. Și mă joc non-stop, sunt premiat dacă intru în top. Și mă joc non-stop, stau numai în casă și mă joc non-stop. Și mă joc non-stop, stau numai în casă și mă joc non-stop. Nu am viață, n-am familie și mă joc non-stop. Nu ies din casă, n-am prieteni, că mă joc non-stop. Nu învăț nimic și nu dorm noaptea, mă joc non-stop. Asta e level 1, level 2, gata, în joc. Și acum ce urmează, o să avem nevoie de voi, de vocile voastre. Cum știți, în melodia originală e un cor. În momentul în care muzica se oprește complet, versurile sunt stau numai în casă și mă joc non-stop. Atât. Știți melodia originală, da? Ne pregătim? Stau numai în casă și mă joc non-stop. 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 Asta e level 1, level 2, gata, în joc. Și mă joc non-stop. Mă joc non-stop. Mă joc non-stop. Asta e level 1, level 2, gata, în joc. Și mă joc non-stop. Stau numai în casă și mă joc non-stop. Și mă joc non-stop. Stau numai în casă și mă joc non-stop. Nu am viață, n-am familie și mă joc non-stop. Nu ies din casă, n-am prieteni, că mă joc non-stop. Nu văd nimic și nu dorm noaptea, că mă joc non-stop. Asta e level 1, level 2, gata, în joc. Super! E cam gata, a? Înainte, Nu fi 10. înainte să terminăm toată chestia asta, Le cântăm piesa la 9. am făcut o piesă acum. E foarte... De fapt nu mai zic nimic. Aha! Hai să jos! Mă îmbrac frumos, am cămașă roz, mi se vede burta, sunt un barusan. Am pantofi de fir, mă vede o duzină, le mică am mașină, viață de matran. Da, zvicit, sunt un cocalat,
dintre toți România sunt cel mai popular. Da, ați ghicit, sunt un cocalat. Dintre toți România sunt cel mai popular. Impresionant, tot timpul elegant, pe deget diamant, la gâtlucea gigant. Extravagant, un fraier ambulant, cel mai bun diamant, sunt un briliant. Mare ciocănar, cuțit un buzunar. Dacă mă enervez, la gât îți fac fermoar. Manelele la maxim, zguduie mașina. Nu observ din prima că ești un boss. Mare boss. Nică plec în vacanțe, numai aroganțe. Pe el lăsat tropee, dar nu știu unde e. Semințe de dopleac, mie doar alea-mi plac. Că de la alea negre printre dinții se vede. Da-ți ghicit, sunt un cocalat. Dintre toți România sunt cel mai popular. Da-ți ghicit, sunt un cocalat. Dintre toți România sunt cel mai popular. Criminal, mă pas sunt apăsat. Mă descrii la fermoar, toate pe mine sar. Adevărat, băiat emancipat, îți mă duc cum sunt băiat. Cu totul mă poz. Să cânte Tarabana, de Dolce Gabbana și despre Armani, să moare dușman. Am doar femei tunate și siliconate. Magadou la toate, telefoane furate. Că ești un boss. Mare. Mă îmbrac frumos, am cămașă roz, mi se vede burta, sunt un barosan. Am un training lucios, Adidas Hugo Boss. Nu mi-a ajuns o firmă, băiatul se afirmă. Cureaua de la Gucci, în picioare papuci, șapcă de valoare cu $1 mare. Semințe de dubleac, mie doar alea-mi plac. Că de la alea negre printre niții se vede. Da-ți ghicit, sunt un cocalat. Dintre toți România sunt cel mai popular. Da-ți ghicit, sunt un cocalat. Dintre toți România sunt cel mai popular. Ești un boss și sunt cel mai becos. Ești un boss. Vă mulțumim din suflet! Stai puțin, Ce? cum facem de final? Ce facem? Hai să mai cântăm a capela, să cânte ei de fapt refrenul la bunica. Și noi să filmăm pentru episod, nu? Ce zici? Bun! Hai! Nu, fără muzică, Edi. Fără muzică. A capela, frumos. Cuza dă tună și cânte, clar. Cuza. E din la. Din la bemol. Astăzi, draga mea, e o zi specială. Mergem 10 ore până nu mai e urmă. Și dacă undeva pe drum o să parcăm mașina, nu, dragă, n-am ajuns, mi s-a terminat. Mai mergem la pas vreo 3 ore jumate până vezi o casă mare. Și refren! Of! Mi-ai promis vacanțe în state, una spui și alta faci, mă umpli copul de dragi. Vă iubim din suflet! Extraordinar ați fost! Vă mulțumim din inimă că ne-ați invitat. Vă urăm la mulți ani, distracție plăcută. Sunteți cei mai tari. Și ne vedem la anul, nu? Mulțumim! Bună seara din nou! Bună seara din nou! 10. V-a plăcut? Nu se aude! Unde e bisul? A fost frumos? Acum nu știu dacă știți cui trebuie să-i mulțumiți. Acest proiect la Timișoara, noaptea târziu, au venit cu mare efort. Haide, vă spun două joc. Am și eu rugăminte, dacă cineva din public a găsit o pereche de chei de la o mașină, o să rugați să aducă mașină. Așadar, mergem mai departe. Aurel Moldoveanu, el i-a adus pe băieții ăștia
de la Timișoara, la propunerea Cristinei, mama care este manager artistic al acestuia. Să știți că a fost un efort mare, eu cred că a meritat. Încă o dată vă întreb, a fost frumos? Vreți să mai vină și data viitoare aici? Bun. Acum, programul nostru merge mai departe. Următorul artist care trebuie să vină aici, credeți-mă, nu-mi place să-l prezint. Am certat cu el.